e ziua de lungă, Florentina Vărzaru muncește în mica ei gospodărie și are grijă de cele patru fete. Iuliana, care are 8 ani, Steluța, 7 ani, Maria, 4 ani și Mariana, 10 luni. Astăzi am făcut ciorbă de cartofi, asta este mâncarea noastră în fiecare zi. Soțul Florentinei lucrează cu ziua, de aceea banii de-abia le ajung pentru hrana copiilor. Cele două fetițe mai mari, Iuliana și Steluța, merg zilnic la școală și le place tare mult să învețe. Casa familiei Vărzaru ar avea nevoie de multe reparații, dar materialele de construcție sunt mult prea scumpe pentru ei. Din puținul pe care îl au, nevoile copiilor sunt pe primul plan. Mi-ar fi de folos orice ajutor. Îmbrăcăminte, încălțăminte pentru la școală, caiete, ghiozdane, penare, de mâncare, să aibă și pachete la școală. Chiar dacă le este foarte greu, Florentina Vărzaru și soțul ei încearcă din toate puterile să-și crească cele patru fetițe și știu că niciun sacrificiu nu este prea mare pentru ele. Cu siguranță ar primi cu brațele deschise orice ajutor care le-ar da posibilitatea să le dăruiască copiilor puțin mai mult decât le pot oferi ei acum.